și domnilor, urmează Dan Badea. Băi, Dănuțe, a venit momentul cel mare, faceți-o la palat. În sfârșit, bravo! Stărulețul meu drag, ești la sala Palatului, ești foarte tare. Felicitări din tot sufletul, noi toți ai tăi suntem foarte mândri de tine. Felicitări! Oameni buni, vă mulțumesc mult de tot, urmează Dan Badea! Dan Badea este cel mai haios comediant din România și de pe planeta asta. Este un prieten foarte bun pe care mă pot baza oricând. Dan Badea e cea mai mare din România și știe să o și folosească super bine. În seara asta am plăcerea să-l introduc, doamnelor și domnilor, pe Dan Badea! Domnilor și domnilor, urmează Mircea Badea. Bade, Dan, îți doresc mult succes la sala Palatului. Vreau să faci oamenii să se prepădească de râs și sunt convins că poți să faci asta. Doamnelor și domnilor, Dan Badea! Poporul nostru se spune câteodată că aceasta se va întâmpla când o face flocul mere sau Nichita Micșunele. Doamnelor și domnilor, dați-mi voie să vi-l prezint pe unul dintre cei mai haioși, mai simpatici actori de stand-up comedy și nu numai. Este tânăr, e căsătorit și se numește clipă? Cum? Da? Cum mă? Da, mă? Balea. Dan Badea, mă. Dan Badea! Wow! Cine e ăsta, mă, comun? Urmează Dan Badea! Up, up! Doamnelor și domnilor, Dan Badea! Îl cunosc pe Dan Badea de când eram eu mic și el tânăr. M-a făcut să râd la Comedy Store în Hollywood, dar sunt convins că la sala Palatului va fi mult mai tare. Doamnelor și domnilor, Dan Badea!
casei mele e copacul care cântă și pe ploaie și pe vânt. Aceste piese am zis, ai belit o bănică care cântă tot ce simt eu. În gând și în gând am uitat textul, nu mă interesează brenciule. Bună seara, oameni buni! Oh, Doamne! Câți bani am de dat prietenilor mei? Toți banii! Vai, mulțumesc mult! Mamă, ca pe vreme, mulțumesc mult! Poți să le, mulțumesc mult, da. Alex Bocanu, încă o dată aplauze pentru el, este de vis. Vorbeam cu băieții în spate că cred că ăsta e viitorul show-urilor, așa o să fac. Deși sunt cel mai bătrân dintre ei, nu mă mai duc. Trimit niște filmulețe de-astea. Hai că a fost fun. De ce am început cu această piesă? În primul rând, cam 41 de ani și, na, Sala Palatului, 41 de ani. Și cumva ca maică mea să fie care e în sală pentru prima oară la un show de-al meu. Și cumva, ca și la Mocanu, să zică, vai, ce drăguț, ca să-mi ierte toate căcaturile pe care le voi spune în continuare. Iartă-mă, mamă, dar așa e la stand-up, să rămână. În această adunare extraordinară, vreau să fac un anunț în premieră. Și cred că de pe această scenă s-au mai făcut anunțuri de genul ăsta. Cred că o să candidez la președinție. Bun, câteva aplauze, e bine. Hai să vă zic de ce. În primul rând, am avut tot felul. Am avut comuniști, da? Comunist, profesor, bețiv sau cum zice? Jucător. Acum avem un robot, o alien, o ceva, n-am înțeles exact. Să știți că ne-au încurcat de mult alienii. Prima dată ni l-au trimis pe Ciorbea, dacă mai țineți minte, care s-a lovit un pic la aterizarea. S-a dus pe partea cea... Da. Și acum Iohannes e cât de cât uman. Acum se tot dau mari ăștia, arabic, au pus prima femeie, robot din lume. Noi aveam de mult. Era președinte, a fost votat pe Facebook. Eu o să fiu, vreau să fiu votat cu particip. Sunt modern. Hai să vă zic ce o să se întâmple. În primul rând, sloganul meu de campanie va fi unul senzațional. De-am pulea. Iartă-mă, mamă. De ce? O să apar la televizor și o să zic, vă plângeți de ani de zile că n-aveți cu cine vota. Votați de-am pulea. Corect? O să am mă gândesc la un cabinet din ăsta de miniștri, o să fie nebunie. Deci tot cabinetul va fi din comedianți, da? Prim-ministru Micuțu. Păi și vă pe ăștia la televiziune. Domne, Micuțu, un premier cu greutate. Nu poate să ducă altceva. Bordea va fi la sănătate pentru că a slăbit de... Mai are un pic și dispare. Bine că l-ați prins. Mai are 2 kg și... Doamnelor, o să fie, doamnelor și domnilor, a fost Bordea... Așa. În schimb, nu veți mai mânca. O să scoată tot ce e nesănătos din supermarket, o să alergați pe stradă, nu o să mai stați, da? Aici cred că o să intervină prim-ministru, care să fie și ministrul cultelor. M-am gândit foarte bine. Micuțu, ministrul cultelor. De-abia aștept să vină patriarhul Daniel la el să-i mai ceară bani de catedrală. O să fie Micuțu, măi Daniel. Cred că o face în sală de spectacole, că oricum. Gândește. Aici o să intervină Micuțu și zică, domnul Bordea, stați un pic. Propun ca fiecare biserică să aibă și o șaurmărie, să dea chestii tradiționale, nu știu, mă gândesc la colivă la lipie sau chestii, da? Costel o să fie ministrul învățământului, astfel încât toți copiii să fie așa când apare. Orice căcat zice Costele. Se uită toți copiii, o nebunie. Nu o să fie practic, nu o să fie ședințe de guvern, o să fie roasturi. O să ne dăm așa, domnul ministru. Da. Ideea care e? O să spune, probabil cel mai nasol va fi când voi fi invitat undeva și niște bătrâni de politicieni, mai bătrâni decât mine, politicieni, o să zică, da, domnul Badea, asta a zis cuvinte mulate și căcat, da, dar nu l-am mâncat. Ca voi. Ce credeți, că mustața aia maro a lui Dragnea e de la fumat? A început campania. Haideți că... Bun. Prima lege. O să legalizez iarba în toată România.
Stați așa, stați că n-am, stați un pic, nu vă bucurați așa că... Mai puțin în Ardeal. Nu vreau să fiu președintele care a pierdut Ardeal. Eu am impresia că un ardelean pe iarbă practic se anulează. Nu mai apucă să schimb nici nouă. Deci când a zis nouă, o să dau băutură moca. Deci din fonduri europene o să dau băutură în toată țara, mai puțin în Moldova. Păstrez o parte pentru cazul în care nu știu, aș inversa cumva. Le-aș da băutură în Ardeal să se mai învioreze un pic și aș da iarbă în Moldova. Să nu mai fie atât la violență. Când ajunge omul acasă, zice, hai, ce faci? Stai! Ia trage de aici. Faci și tu ceva dulce? Dar, în momentul în care o să vină rușii, pentru că am zis când o să vină, nu dacă o să vină. Dacă o să vină, activez resursele de băutură din Moldova. Pentru că ce fac moldovenii noștri, frații noștri moldoveni, sunt prima noastră și singura noastră linie de apărare în calea rușilor. Gândiți-vă un pic. Dar ce fac moldovenii noștri, frații noștri, când sunt calamități, inundații? Da? Orice calamitate ei stau în cârciumă. Alea vor fi cele mai bune capcane. Vin rușii cu divizia de tanchete, la prima cârciumă poate nu se opresc. Rușii, strămoșii moldovenilor, mai pețivi. Băi, stau acolo, ia ultimă niște tanchete. Dă-le drept. La a treia, sigur zic ăștia, băi, pizdeți. Hai dacă ne oprim un pic, bine și noi una mică. Când ați băut voi, ați fost vreodată în Moldova, oameni buni, și ați băut un pahar? Eu nici nu știu cum să fac acolo. Când ajung acolo și nu știu dacă e o amenințare sau o invitație când vine unul și zice băi, ceva cu mine, băi! Ce facem bord? Nu știu, bem, bem. O să lase motoarele pornite, probabil. Beau toată noaptea, că-s moldoveni și ruși, vă dați seama. S-a dus motorina, hai, bă, acasă. Dar ce dracu zice lui Putin? Da, bă, dă-l să sun eu, sun unul de-al nostru, domn Putin. Aveți niște băieți, ne-au cucerit. Minune! Dacă nu se opresc, bulangii, dacă nu se opresc, trimit o divizie aeroportată din București, sub nume de cod Connector, care să nu-i fure așa oricum. Nu, hai, vezi pe ăla, când să mă opresc că e la un stop, vin cu niște alea de flori, vin cu... Ai mă talon, îți dau o folie de talon. Și când trece la pe lângă tank, hop, îi scoate un șurub. Hop, și el la un dat, ce dile aia, ce dracu facem? Hai acasă, noi. A doua lege. Asta a fost extraordinar. Voi declara acest tărâm incredibil. România, leagănul civilizației. Deja am citit pe Facebook că dacii au fost. Bă, mă enervează, îmi vine să mor când îi văd pe aia. Dacii? Leagănul civilizației, frate. Ești nebun la cap. Pă bune? Noi am fost primii și am rămas tot acolo, frate. N-avem drumuri, n-avem nimic. Să dăm un exemplu lumii. În caz de calamitate, hai să vă spun ceva. Vineri 13. Mă duceam spre un bal de liceu, nu ăla de la Cluj. Hai să ne înțelegem. Nu știu dacă să abordez subiectul ăsta. Bă, uite care treaba. Am 41 de ani. Pentru mine, pentru generația noastră, banana e sfântă, frate. Era un aliment minunat. Îl vedeam mai des pe Iisus decât banana. Le aduceau ai noștri verzi, cumva împachetate în niște zile. Nici nu știu, să duceau în Africa, nu știu ce făceau. Le creșteau într-un ghiveci, le puneau deasupra acolo pe un dulap. Bă, când începeau să se coacă și miroseau un pic de tot. Tu, copil fiind, odată le făceai banan. E o banană în casă. Bă, e o banană în casă. Atâta respect pentru bananele, ești nebun la cap și ăștia. Îi înțeleg că nu-și dau seama. Mi-a spus un copil ăsta de 14 ani, băi, Badea, cum adică, mă, n-ați avut banană? Bă, n-am avut banană. Hai, mă, nici măcar la Lidl. Nu poate să înțeleagă. Leagănul civilizației. Mă duceam spre balul ăsta la Deva, era vineri 13, nu știu dacă sunteți superstițioși, nu prea se mai poartă. 2017, da, Facebook. Hai, suntem cel mult stițios. Cel mai superstițios, nu mai e nimeni. Da? Mă duceam vineri 13. În mașină, traficul așa cum îl știți. La un moment dat aud o știre. O furtună magnetică de o magnitud incredibilă. Vai, afectează Terra. Dacă sunt copii, ăsta e pământul pe care stăm noi. Da? Afectează Terra, dar nu și România.
Bă, dar noi ce avem, mă? Adică ce, asta Furtuna el s-a gândit, bă, ei oricum n-au curent la țară, ce căcat să afecteze acolo? Și acum, pe bune, ce să vină aia? Ce se întâmplă? Nu o să mai meargă semafoarele? O să fie haos în trafic? Nebunie! Să fie aia cu BMW-ul, să mă la paradis! Bănuiesc că și asteroizii, da? Dacă vine un asteroid, că toți zic ăștia, Numiru, Nubira, Nubiri, nu știu, niște nume de-astea. O să vină peste noi. Ăla nu o să vină la noi. O să se ducă în America, că așa a văzut el în filme. Dar lasă-i bă pe aia, ce o să le faci? Adică dacă se întâmplă o calamitate extraordinară, o nenorocire în lumea asta și pe noi nu ne afectează, gândiți-vă ce o să se întâmple în lumea civilizată. O să fie haos în trafic, fără semafoare, cum am mai zis. Spitalele o să fie fără personal, pline de oameni, cu viermi, cu dalea. O să se cace în curte, nu o să aibă curent, nu o să aibă bani, o să ne să bată pe tigăi. Să mă pună, parcă știm de undeva asta. Noi trebuie să rămânem aici pe poziții, să ne dăm un exemplu, să spunem, frate, să poate trăi. Atâta timp cât ai Facebook și un telefon ok, ce? Te caci în curte, te întorci, faci selfie-ul invers. Deja se schimbă lumea. Lumea, vedeți cum am zis? Lume, nu noi. Există Airbnb, știți de Airbnb? Da? Să explic și oamenilor care nu știu. Îți dai apartamentul. Când te duci în vacanță, vine cineva la tine. Nu strângi, nu faci curat, nu iei toată mobila din casă. Îl lași, auzi mămică, să vină direct la tine. Îți dai seama cum ar fi? Ce? Și dacă mi-a pică lourile de... Nu înțeleg, nimic. Mi-a să pună de baie, las că știu eu că mi-a să pună de baie. Uber, știți, da, Uber deja există mașini electrice peste tot. Nu și la noi. La noi ce să... Noi n-avem drumuri. De unde atâtea prize? Ce să faci cu o mașină electrică la noi în momentul în care, mai ales că o să vină asta, nu o să mai fie ale noastre, știți? Un sistem în care, pac, vine o mașină, cum e Uber acum? Nu mai contează mașina personală. La noi, unde te chinui să ai 500 de cai și piele nu știu de care, ca să stai tot în pasaj la Unirea cu Loganul lângă tine. Ce zici, mă? Mai mare frustrare nu cred că există, stai acolo. Ibi. Pasajul ăla de la Unirea, dacă ați văzut filmul Interstellar, știi când se duc ea, e gaura neagră noastră a bucureștenilor. Deci intrăm normal acolo și când ieșim grizonat după 30 de ani. Îți sun nepoții, ce? Am nepoți. Salut, ce faceți? Hai să ne vedem, nu e? Să ne ferească Dumnezeu. Trebuie să ai legi din astea, nu știu. Dacă aveți BMW, să nu vă supărați pe mine, vorbesc despre ceilalți care vin mâine. Da. Bă, e o anumită chestie când ai un BMW. Eu mi-am dat seama că am condus BMW-ul lui Bordea, la un moment dat, că la ei e lege. Știi, la capatul, toată lumea le... Așa. Și de când m-am pus, adică nu mă cac pe mine, când m-am pus aia, deja eram așa, eram, bă, iau, venea să ridiculă. Da, mă, mâncăței și curătă, ce... Îți dă ceva BMW-ul. Și nu mai poți să stai normal. Deci asta cred că de la școala de șoferi zic, stați așa, ce? Cine are BMW? Voi, hai, veniți încoace, hai. Poziția de la... Ce faci, bă, stai așa? Ești nebun la cap. Stai, pune mâna aici, așa. Și umărul trage de... Bă, tragi, mai mult, mai mult. Frate, văd doar bordul. Stai, mă, că ai BMW. Bă, treci, mă, peste. Ce treabă ai tu? Ăștia o să-și ia Tesla, oameni buni. Deci șmecherii care dau sute de mii pe mașină, dar ăștia o să-și ia Tesla. Minunăția asta de mașină care se conduce singură. Gândiți-vă cum o să fie. Mariane, ia vino jos. Ceva, mă, prostule, te pui în față. Vino în spate ca șmecheri. Asta merge singură, mă, ia fiate. Fiate, ești de aici, da. Tesla. La Han. Sorry, sir, I don't understand. Ce zicem? Hai să zicem în engleză. Cum să zice la care merge, la care... Wacă! To the wacă! Să descurcă ei la una. Bă, îți dai seama că moare ăla acolo. Moare pe bancheta din spate. Haide-mă, bagă-te. Haide-mă, bagă-te. Haide-mă, am dat 100.000 pe tine. Bagă-te, futu-ți mult. Mamă, de 10 ore eram până acolo. Futu-ți mult. Haide-mă, bagă-te. Fă-mă manevră, fă manevră. Uite-mă că nu face aia. Hap pe tramvai, primul mă, dă-te morți, mă. Haide-mă, bagă-te.
trece la trecere ăsta, fut-o gura în motii să-ți fut. Trecerea de pietoni în București este... Eu vă spun sincer, să nu faceți ca mine, președinte, nepreședinte, frate, eu nu trec pe trecere. Prefer să trec, e mai sigur să treci printre mașini, să le vezi, să te fofilezi, să alergi, să faci decât pe... Bă, pe trecere e presiune, mâncam. E presiune, băi, nu poți. Nu știu cum să trec, deci dacă trec normal așa, normal, da, trec, bă, nu ca bulangier. Sunt unii, sunt, da, frate, stai că trecere fratele tău, zici că ăia da, ăia poate trebuie un pic. Nu, dar să mergi normal, dacă mergi normal, bă, simți ura aia, e ura aia, să uite aia. Hai mă că trebuie să ajung la mol, haide mă lângă. Dacă alergi, iar nu e bine, știi? Eu alerg și cumva mă uit la ei, bă, că e sigur e unul. Ceva, bă, sar în față, bă, trecere, bă! Eu ca eu, 41 de ani, bă, dar bătrânii, mă, săraci. Bă, bătrânii săraci, băi, zici că-s la o olimpiadă, mă, zici că au probe la olimpiadă, dacă au 3 treceri, 3 probe olimpice. Deci primele 2, parcă și văd că se încălzesc, deci când sunt așa, deja se încălzesc acolo. Hai că am trecut 2, am luat argint, că m-a luat nu așa un pic, dar... Se încălzesc așa. Ar trebui să avem și un comentator. Iată-l pe culoarul 1, pe domnul Vasilescu, administratorul blocului M36, un paralimpic externat. Pe culoarul numărul 2, doamna Luminița de la etajul 3. Se duce să-și ia o pâine de la Mega Image. Cine știe? De ce mă așa? Și pe mai am văzut, se asigură de sunt mai mulți. Se așteaptă să nu fie doar unul, știi? Să nu moară unul singur. Adică să nu meargă la Dumnezeu cu încă unul de mână. Hai măcar ne împrietenim pe drum, vedem, da? Și se uită, toți s-au oprit, închid ochii și fug. Bine, cum fug ei? Și ea toți se dă. Hai că trebuie să ajung la mall. Bă, cine-s fă toți oamenii aia de la mall de la ora 3 după amiază marți? De eu mă duc în orice mall, faceți chestia asta, dacă nu munciți. Bă, mergeți, nu găsești un loc de parcare, deci te duci acolo, te dai 7000 de ture. Cine sunt ăștia, mă? Dar am ajuns să fiu psihopat. Bă, psihopat. V-ați luat vreodată cu mașina după unul care are pungi? Să mergi așa încet. Nu-i zici, nu vă supărați, plecat. Nu, te ții așa după el. Încet. Și ăla ce face? Deschide aia, pune pungi. Nu, că nu plec, nu. Cine-s mă ăștia? Și după jumătate de oră, când în sfârșit găsești un loc, mă sună curierul. Bă, când îmi mintea curierul ăștia, frate? S-a trăit în jos, ce interfon? Bă, tu crezi că noi toți așa suntem, bă, muncim ce pula, bă! Haide, dom'le, unde sunt? La mall, hai că vin, băga mea așa, de-abia aștept să-mi bătrânesc. Nu în sensul că de-abia aștept să-mi bătrânesc, ci să am și eu, nu știu, 70 de ani să pot să fac pe aia lui bunica mea. Știți ce? Asta vă zice, n-aude tata aia, nu. Mă doare în pulă de tot, nu mai vreau, bă! V-am crescut, v-am făcut mari, nu mai vreau să vă aud, m-am săturat de voi, nu mai... Băi, tata aia! Nu mai aude tata aia! Nu e mișto? Că eu îmi dau seama, mă duc cu maică mea de obicei să-i facem chestii pe care el nu le vrea. Și zic, băi, mama, hai să-i ducem niște lemne, nu știu ce. Eu n-am nevoie de lemne! Băi, eram cu spatele, cum n-ai auzit? O să ajungă, dacă vreți vă spun ce o să fie în viitor. Vreți să vă zic? Peste 30 de ani lasă, că vor zbura oamenii ăștia cu Tesla. Ăsta cu Tesla, de-abia aștept să-l văd. Deci cred că cea mai mare prostie din viața lui va fi să fie la volan, că nu mai suportă. Du-te, dracu, de autopilot, băi, nu stau eu la volan. E în difuzoare, afară nu se aude nimic. Da, e liniște. Și el aici la volan, el spune în difuzoare, cum au avea el pe vremuri, dar ne speriem că zic că au venit teroriștii. Prostul nu știe că s-aude. Vede o fată într-o mașină muncită de ea. Hyundai i20. I10 dacă vrei. Hyundai, nu contează.
Și o vede și începe de-alea, cu accelerări de-alea. Problema e că nu s-aude nimic, o să fie un psihopat care face din sprâncene luna la semafor. Nu poate să plece nici cu scârți, nici cu mare motor, o pleacă ca racheta și un... Tu o să fii ăștia pe stradă, e foarte rapid, o să fii... Ce-a făcut? Nu știu, m-a bătut vântul tare, ceva. N-ai ce să faci, efectiv. O să zboare la un moment dat, de-abia aștept, o să zboare, o să fie nebunie. Nu și la noi. Deja se merge cu trenul cu 600 de km la oră, nu la noi. La noi bulancești au pierdut un tren. Nu cum se pierde în România trenul. Că e normal. Bă, l-au pierdut în câmp. S-a dus locomotiva și după o oră au zis, băi, s-au întors după o oră jumătate și ce le-au zis, mă? Am făcut manevre. Da, mă. Ca noi toți românii. Asta facem, manevre. Nu la noi, frate. Nu o să existe niciodată. O să fie ziua mea la 70 de ani. Eu o să folosesc pe asta foarte șmecher, da? O să vină ăștia nepoții mei cu noul Telepac 3000. Îți trimiți gânduri, tataie, gânduri. O să ne auzi fătute în gură, tataie. Nu mai poți să faci aia. Vă dați seama ce înseamnă să-ți trimiți gânduri în loc de... Pac, am trimis gânduri, bam, am trimis gânduri. Îți fac o poză, am făcut... Ți-am trimis-o, filmez acum, filmez. Filmez, vă filmez. Îți dai seama ce o să fie în trafic? Da, tu ăla cu Loganul roșu, noi tot cu Logan, vă dați seama, nu contează. Tu ăla cu Loganul roșu, dar e, da, hai, suntem toți, da, aici, da, 1, 2, 3 și... O să fie ăsta, cum îi spune, o să fie ăia care zboară, imaginați? Cine o să-și ia să zboare cu 300.000 de euro? Ăștia care au avut Tesla, care să-și pune emblema de la BMW în frunte și o să zboare pe contrasens. Pentru toți cei din Pasajul Unirii. Dar și noi șmecheri. Noi toți din Pasajul Unirea. Bine, când zic Pasajul Unirea, asta înseamnă din Comuna Berceni până în Băneasa. Tot cărdul ăla. Alo, mă aude toată lumea, da? Cele 20.000 de mașini când suntem aici, da? Hai să-i trimitem ăsta, da? 1, 2, 3 și... Ăla îți dai seama, dacă ți dă 20.000 de mesaje în inbox, așa, tu zburând, îți dai seama, te virusează, îți dai seama. Noi avem în acest leagăn al civilizației, să știți că noi avem dintotdeauna tâmpenia asta. Se numește de ochi. Știți de ochiul fetelor? Cu voi vorbesc, că la voi mai. Bă, te-ai îmbrăcat toată frumos. Bă, chiar arăt bine, mă simt bine, ce mișto sunt, bă, bun. Și ieși afară, și dintr-o dată ce dracu? Ai, toate muile care vin de la celelalte, futu-te în gură aici și arăt bine, ia dai! Și unde te duci? În leagănului civilizației, la bunici. Băi, tata, cred că sunt de tu n-aude, tata, du-te la măta mare. Te duci la măta mare, mama, eu nu mai știu ce să vă, stai mă, vino aici, îți dau eu delete la inbox. Și cu asta v-am mulțumit din suflet, mă înclin. Spectacolul continuare, mult, absolut fabulos, mamă să mă ierți!